Hai, Molly, hai. Molly. Ce-i acolo? Uite, Molly. Unde mergi? Unde mergi, mă, urâtul? Ia, mă. Aici, hai. Hai la mine, hai. Hai, mă. Băi, păpușenie mică, mă. Au. Ce ori, vrei să mă muști, mă? Să mă muști. Ce, mă? Ce faci, mă lingi? Mă. Ți somn? Ți somn? Molly, unde mergi? Hai să ne jucăm, hai. Da, să jucăm. Așa, hai. Frumoasă. Ce, mă? Ce? Hai sus. Hai sus, uite aici, hai. Hai, Molly. Hai sus în pat. Bravo. Bravo. Oh, au. Molly, uite, Molly. Bă. Bravo, Molly. Vrei să mă muști? Zi, mă, vrei să mă muști, mă? Mă, Molly, mă. Au. Vrei să te joci, mă? Vrei să te joci, mă? Vă jucă ușă, mă. O, sănătate. Să că ești mare. Opa. Da, ce facem? Hai, Molly. Aici. Ioi. Uite. Dai, mă, nebună să te aranjezi. Ești urât, cu spume. Aici. Hai. Ce aici? Wow. Frumoasă. Uite cât limba. Bă, telepuța. Așa, bravo. Au, nu mă mușca, mă. Vrei să mă mușc, mă? Tălăbuța. Hai. Tălăbuța. Acum dăm tu. Tălăbuța, mă. Hai sus, hai. Hai, Molly. Nu vii? Nu. Eu mă duc. Nu când vine, bă, vii după mine, mă. Vii după mine, hai. Vii după mine. Ai chef de joacă, Ai chef de joacă, mă. Ai chef de joacă, mă. Molly. Ai chef de joacă, mă. Zi, ai chef de joacă. Ai chef de joacă, mă. Ai chef de joacă, mă. Ai chef de joacă, bă. Bă, Molly. Ce, mă? Ai chef de joacă? Zi, Ai chef de joacă? Ce o ai aici? Tare mă strângi. Ai chef de joacă? Mă. Dai,
Mușcă, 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 așa, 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 tare, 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 tare. Oh, ce tare, bă. Mă, bufușenie mică. Hai sus, hai. Bă, urâtul. Ce? Ce? Ce, a? Ce, mă? Ce? Ce acolo? Au, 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 au. Ce tare, bă, bă. Oi, oi, oi. Uite ce ureche ai, ureche poacă. Bă, te omor, bă, te omor, bă. Au, au. Au, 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 au. Gata, gata. Hai să mergem, hai, hai.